Bună seara și bine v-am găsit, sunt Ana Drăghici și vă prezint o ediție specială de sărbători a jurnalului Unit TV. Sunt ai tuturor și totuși ai nimănui și viața lor devine și mai grea odată cu venirea iernii. În dormitor se face frig, hainele devin deodată insuficiente, iar mâncarea, atunci când o găsesc, puțină și rece. La Brașov, mulți dintre oamenii străzii, căci despre ei este vorba, găsesc o farfurie de mâncare, un loc unde să facă duș și, cel mai important, o vorbă bună la Fundația Bucuria Darului. Înființată în noiembrie 2013, cu dorința de a oferi o masă caldă celor mai puțin norocoși, Fundația Bucuria Darului a ajuns, astăzi, loc de refugiu pentru foarte mulți dintre oamenii străzii din Brașov. Oamenii inimoși care au pornit acest proiect și-au dat repede seama că nu totul se rezumă doar la o masă caldă. Oamenii aflați în situații limită au nevoie de mult mai mult. Nu avem locuri de muncă. Deocamdată nu muncim și suntem obligați să venim aici. Sănătatea cum e? Cu sănătatea așa și așa, deocamdată, părinte. Pentru că m-am supărat foarte mult și din cauza că n-am avut loc de muncă, plus că am copii, ce de fac? Loc de muncă, am rămas fără loc de muncă. Bani, știți cum e cu banii. Și asta e. Și pentru asta am venit aici. Fiecare dintre noi vine aici pentru că nu are ce. Nu se descurcă. Dacă am avea un loc de muncă, am avea banii noștri, am fi independent, dar așa. Mulțumim lui Dumnezeu că există cantina asta. Nu de uitați să ne îmbrăcăm, facem baie, îi se dă o masă, care contează foarte mult, ați văzut că costă un meniu. Și asta este. E fix ajutorul de care avem nevoie. Da. Și câteodată ne mai ajută și cu locuri de muncă. Dacă avem nevoie să dăm un telefon sau asta, ne ajută și cu buletinul, cu actele. Asta este. O mână întinsă. Da. Contează să știți foarte mult. Dacă nu era cantina asta, nu știu cum m-aș fi descurcat. Pur și simplu, nu știu. Suntem înaintea sărbătorilor și la Fundație Furfotă Mare. Brașovenii aduc pachete cu haine groase și alimente, iar unul dintre voluntarii fundației împarte, din depozit, cele primite beneficiarilor. Au mare nevoie și de mâncare, și de haine, și de o vorbă bună. Cum trece iarna pentru tine? Frig. E frig. Ce să... Mai greu. Cei de la Bucuria Darului, în afară de masă, ce mai găsești tu aici? Găsești cu cine să vorbești? Găsești prieteni? Da. Deci vii aici de drag. Aș dori 500 de euro de sărbători. Nu puteți să ne ajutați să devenim VIP-uri. Eu mi-am greșit cariera, puteam să ajung cântăreață. Fundația nu ar exista fără voluntari. Părintele Pavel este unul dintre ei și este liantul tuturor. La el vin când au o problemă, el îi ascultă, îi îndrumă și îi dojenește atunci când este cazul. Tot Părintele Pavel face slujbele de pomenire la care oamenii donează mesele oamenilor străzii. Deci domnul părinte e cel care leagă și dezleagă. Și dumneavoastră m-ați ajutat, am mers, am avut ciroză, așa am fost. Și domnul Părinte Pavel m-a ajutat. M-a salvat de la moarte. Din 3200 de oameni, eu sunt omul care mă trăiesc. De ciroză. A fost așa. Dumnezeu e deasupra. Părintele e aici. Oamenii sunt aici. Știe, m-a văzut. Aici nimeni nu este judecat, ci doar ascultat, hrănit, îmbrăcat și ajutat cât se poate. Au fost și oameni care s-au redresat, care au reușit să-și găsească o cale spre mai bine, însă majoritatea rămân exact unde sunt. Sânziana ne spune de unde ar putea veni cel mai mare ajutor. Am nevoie de asistență medicală, am nevoie de terapie să se poate lăsa, e o dependență, este o boală. Iarăși depresiile lor. Încă este o problemă foarte complexă. Să ne gândim că și nouă care avem atâtea resurse, care am primit o educație, care avem oameni care ne iubesc și pe care ne putem baza, poate că avem perioadele noastre grele, în care nu putem să dăm totul. Ori ei nu au nici resurse, nu au nici oameni, nu au de ce să se agațe ca să iasă de acolo. Și de foarte multe ori oamenii nu înțeleg drama prin care ei trec. Și poate pentru a se... Este și foarte greu de dus, cei drept.
și să pui umărul nu e foarte ușor, dar datorită comunității pe care noi avem, am încercat să facem ce am putut. Clar, ne-ar ajuta niște instituții să existe și să-i putem integra. Ar trebui niște locuri de muncă unde angajatorul să înțeleagă vulnerabilitatea lor, să li se dea doar ce pot ei să facă, să fie învățați foarte pendelete, să nu fie ceva foarte urgent și e ușor să se obișnuiască cu munca. Cel mai mare câștig al oamenilor străzii, care vin aici la Bucuria Darului, este acela că nimeni nu-i judecă. Un efort conjugat al mai multor instituții ar da rezultate mai bune. Dacă ar exista un centru de dezalcoolizare și acești oameni ar avea acces la terapie pentru tratarea alcoolismului și depresiilor, poate că un procent mult mai mare ar găsi calea spre o viață mai bună. De Crăciun știm cu toții că se întâmplă miracole. Oamenii devin mai buni, se gândesc mai mult la cei din jur și încearcă să ofere mai mult. Pentru că de sărbători simt nevoia să mulțumească pentru ceea ce au primit pe tot parcursul anului. Simt nevoia să creadă, să iubească, să spună povești, să râdă, să fie împreună cu cei dragi. La centrul familial Maria Bronx din Bacău, de Crăciun, toate visurile se transformă în realitate. Visurile la 23 de copii mari și mici, care locuiesc într-o casă modestă, plină mereu de copii de toate vârstele, copii din orfelinate, din familii fără posibilități, copii care au găsit aici o familie și susținerea necesară pentru a ajunge ceea ce își doresc. Sunt 23 de copii proveniți din medii defavorizate, toți sportivi de performanță. În anul 2019 s-au mutat la centrul familial Maria Bronx, casa pe care am decis să o transform în acasă pentru ei. Un an de zile le-am fost antrenori de judo, i-am cunoscut, le-am văzut strălucirea și nebunia. Nu puteam să las să piardă acest lucru, mai ales după ce, an de-a rândul, am pierdut generații de sportivi din cauza că nu aveau o familie care să-i susțină, un cămin călduros, iar din partea autorităților locale sau județene, doar mi-au ignorat eforturile, promițându-le copilor că vor primi din partea lor tot sprijinul necesar pentru a practica judo. Având o firmă de construcții, am reușit să ridic o casă. În 2019, când a fost gata, în această casă nu am mutat doar eu și soția cu cei doi copii ai noștri. S-au mutat toți copiii care veneau la antrenamente. Copii din cadrul de GSPC-ul Bacău, care nu aveau familie. Această casă devine și casa lor. Cât timp Daniel ne povestește despre cum a reușit să fie tată și antrenor pentru cei 23 de copii, despre ce piedici a întâmpinat din partea statului, care a retras finanțarea centrului, în casă se formează zarvă. Atmosfera e plină de râsete, de mici certuri, pentru că marea familie pregătește pachetele cu o masă caldă pentru oamenii străzii. Tocmai am aflat că, de mai bine de 6 ani, în preajma sărbătorilor, familia Bronx gătește pentru oamenii fără cuvinte. De sărbători, toți oamenii trebuie să se bucure. Așa cum noi avem masa plină și casa mirosind de abraș și portocală, așa și oamenii fără adăpost și cei necăjiți merită să aibă aceste lucruri, măcar acum. Trebuie să fim buni și să împărțim din ce avem și cu ei, dar din dar se face rai. Câte caserole pregătim pentru adăpost? Mai sunt și ghetele de Robert care au rămas mici. În câteva clipe, pachetele cu alimente sunt gata. Între timp, am descoperit și că, în fiecare an, întreaga echipă oferă cadouri de Crăciun și de Paște la peste 1000 de copii și că, deși au fost aproape de un colaps financiar, au adunat oameni care își doresc să ofere o șansă copiilor și tinerilor din medii vulnerabile. Și tot au crescut. Au adunat și mai mulți copii singuri, de care au grijă constant. Acum, am descoperit că Daniel vrea să mai construiască un complex socioeducațional pentru copii și tinere singure, care să le fie casă, dar și loc de învățare și de practică. Am simțit că asta e calea pe care trebuie să merg. Am simțit că cineva acolo sus are grijă de mine, de noi toți. Și cu cât vom oferi mai mult, cu atât vom primi mai mult. Satul Meșteșuguresc a copilor a fost o idee care mi-a venit în ajunul Crăciunului anul trecut, iar în dimineața Crăciunului ne-am adunat toți la masă și am început să desenez. Aveam în cap scene cu ei când ridicau sala noastră de judo. Copii de 11-12 ani care construiesc, care pictează, care cântă. Când se adună cu toții și povestim, când luptăm ca toți să fim copii, să scăpăm de o etichetă pusă de
oameni în care ei sunt copii de centru. Ei acasă pentru orfani, pentru mămici abuzate, tineri abuzate, care au nevoie de sprijin, să poată rămână și ele mame, pentru că asta își doresc, să-și păstreze copiii. Vom avea cabinete medicale, vom avea un atelier meșteșugurești în care copiii își vor dezvolta abilitățile. Va fi un paraclis care va avea în subsol o bucătărie tradițională, o sală de mese în care vor mânca cel puțin 60 de copii zilnic. Pe 15 ianuarie vom începe construcția. Cred că e cel mai frumos cadou pe care îl putem oferi copiilor și tinerilor din comunitate. Un loc unde să învețe, unde să socializeze, unde să simtă că aparțin, ca un trecut și un viitor. Învățăm să cânte, să construiască, să coase, să gătească, cum ne-a învățat profii și pe noi. Să facă și ei parte din familia noastră. Să ne ajute să-i ajutăm pe toți copiii. Din luna ianuarie va începe construcția satului meșteșugăresc al copiilor. Așezământul va fi ridicat de voluntari de la Simba Invest, Coriolan Impex, Leroy Merlin, Frăția Ortodoxă Bacău și Urban Building SRL. Inima construcțiilor rămâne însă mica echipă de la Centrul Familial Maria Bronx, o familie de copii cu visuri mari, curajoși, neînfricați și care luptă permanent pentru ca drepturile tuturor copiilor din medii de risc să fie respectate. Dacă anul trecut nici nu s-a luat în calcul organizarea vreunei sărbări la grădiniță, în acest an Moș Crăciun a găsit drumul spre mulți dintre preșcolarii din România. Mai cu restricții, mai cu distanțare și neapărat cu certificat verde și mască. Educatorii s-au străduit în strânsă colaborare cu părinții să le aducă celor mici bucuria întâlnirii cu Moș Crăciun, puțin înainte de noaptea oficială. La grădinița cu program prelungit numărul 9 din Brașov, pregătirile sunt întoi. În fiecare grupă se repetă poezii, colinde, cântece de iarnă și roluri. Cei mici repetă chiar și acasă, pentru a-l încânta pe Moș Crăciun, care urmează să vină cu sacul plin. În acest an, chiar dacă au reapărut sărbările la grădiniță, acestea au un regim mai special. În funcție de cele stabilite cu părinții, copiii se întâlnesc cu Moș Crăciun fie în curtea grădiniței, distanțați și asistați de părinți, fie în grupe, doar ei cu educatoarele. La grupa mare C, părinții au decis, după ce au consultat prognoza meteo, că sărbarea va fi ținută în grădiniță și va fi filmată. Emoționați, piticii și-au ocupat locurile fără să-și ia privirea de la scaunul pregătit pentru Moș Crăciun. Primul mers, cu fapt de seară, a plecat către oraș, Moș Crăciun cu nieburat. Moș Crăciun cu grede tale, a sosit de plină mers și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. După ce a ascultat pe fiecare, Moș Crăciun a început să-i strige pe nume și să le împartă cadourile mult așteptate. Cei mici s-au bucurat și au promis să fie buni și veseli, cel puțin până când Moș Crăciun va ajunge acasă la fiecare în parte. Acestea au fost știrile, urmează sport și meteo. Toate cele bune, vă doresc o seară!